Bună ziua lume, eu sunt Topicven și astăzi o să prezint serverul VZT de la minecraftromania.com împreună cu Alexi și cu Mystery Boss. Hei, eu sunt Anca. Da. O să începem să prezentăm prima dată ce primești la început. După asta Hiturile. primești starter kit care constă în topor, lopată, armură, etc. Protecție care este de smarald și primești doar o dată la o săptămână. Heal care poți să le iei tot timpul. Și porțiuni de viteză, special de viteză și regulamentul, care este o carte fermecată, o luați și dați click dreapta pe ea. Bun. Stafful este afișat, ca să spun așa. Eu sunt aici. Și eu urmează să fiu aici. Aha. Bun. Hai să arătăm warp-urile. Warp. Haide, la ce oară ne ducem prima dată? Păi am avea warp armată, nu? Da. Bun, trebuie să ne activăm chat-ul. Pe comenzi. L-am activat în total. Da, comments only. Să nu jurește. Warp. Warp. Armată. Care era primul warp? Armată. Bun, armata. Stați putem să zic la cineva că mă... Eu încep să arăt tancurile, spus că nu pot vorbi la telefon. tancurile, primul camuflaj, al doilea fără. Eu am fost aici când să construiesc. Aici e un fel de academie Militară. unde se fac ore. Elicopterele militare. Aici academia, cum a spus și Ana. Acolo sunt corturile. Și aici tranșele. Da, aici se trage. Aici paturi, chestii, pătăniță. La început, cantina, pe stânga, Da. și aici cred că e curtea marțială. Aici nu. Da. Hai la următorul arp. Warp biserica. Haideți la bisericuță. Dar mergem decât la alea importante, nu le luăm pe toate, că ar dura prea mult. Ok. Și aici sunt Biserica sfinții, importantă. sfinții serverului, printre care și eu. Radu Noci și Mafios, creatorul comunității. Și eu aici. Mă închid la tine. Și Noci, creatorul Minecraft-ului. Și Opix cel mai bun de pe server. Mă rog. Era creatorul serverului. Da. Și- Radu, Și crucea. mă închid la tine. Bun. Warp Club. Lasă cruciulița. War? Club. Haideți. Clubul e important, bă. Da. Ne și ajută în viață. Exact. Poate de Alex capă. a făcut toate warp-urile. Cam da. Deci, Alex Bled, baza serverului. Băi, de chiar arată șmecher. Nu merge sprintul. Aici e camera de striptease. Unde? Aici? Uite, da, aici. Ah, Vezi da. bara aia. Am fost aici de multe ori. Pe scaun sau pe bară? Ta na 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 na. Pe bară. Cu DJ? Și cu Radu și cu mulți. După mergem și la mine pe insuliță. Da. Și Acolo cu Radu. Unde ne ducem acum? Haideți la Warp LOL. Ok, Warp. LOL. Aici un fel de LOL, adică League of Legends. Încă nu e terminat
deci nu se poate intra. Da, Alex a zis că o să termine cât de curând. Și sunt instrucțiuni, cum se joacă, așa învățăm și să jucăm League of Legends. La instrucțiuni e cel mai bine să vedem cam tot ce e în joc. Aici este McDonald's. La ce warp urmează? Eu sunt la McDonald's. Ok, warp, McDonald's. Dar ce Nu, tot e arde în freeze. cuptoarele ăștia? E freeze. Aha. Stați un pic că mie nu merge oară. Așa. Când nu merge e freeze. Așa, teleportare către McDonald's. Prețurile sunt cam mari aici. Vedeți, acolo, în spate, mai este o cameră, după lâna aia roz. Adică alb. Bucătărie. Deci, da, acolo am măcelărit eu atâtea vaci că când am terminat am avut 10 stecuri de carne și vreo 5 stecuri și de piele. Eu cam urât în față. Alex a pus gard. Știi cum? Pentru că Aici este muzeul cu istoria serverului. am Așa repede a ajuns la muzeu. Păi da? Aici, Păpuși de ceară. Tot. unde puteți face poze. Da. Și cu I hate pink. Și avem un lift. Exact. Acum la Warp Stadion. Și atâta. Warp Stadion și atât. Stadion și atâta, terminăm. Pa insula Luanga. Da. Da, și pe insulița mea și a lui Radu, să nu uitați. Că nu-i numai a mea. Eu am unde? Haideți sus. Sus. În tribună. Vai câți mob. Eu când am intrat pe contul ăsta vechi, eram fix sub stadion. Vai. Deci am contul ăsta de dinainte să fac. Bun, hai și pe insula voastră. Du-te și dai OTP. Stai să dau home. Mai bine. Dar câte case ai? Una. De fapt două. Am una în lume 2, care e insulița. Și aia din lume 1 nu am setată, dar știu coordonatele. Și pot da teleport la coordonate. Hai, dați-vă după. Coordonatele le știu că. Și eu le știu. Minus 1681, 69, minus 99. Hai. La mine 1687, 68, minus 104. Hai, dă stăpă. Stai că nu știu la cine să dau. Spune-mi un nume. TPA Alexi 4000 cu 2 de I. Da. Gata. Anca, tu ai Spy Social? Accept. Vă fac eu turul la insuliță. Deci aici, după cum puteți vedea, un prost a grifat. Haideți în casă, Hai. Acum e protecție pus. după voi. Că dacă intru eu prima, se închid ușile. Cum sunt prejudecători. Aici, camera de oaspeți. Vai ce lagăm. Hai să vă deschid ușile. Haideți în bucătărie. Pe covorul albastru. Destul de mică. Știu că e micuță. Aici, sus, este acolo o cameră în care am pus două scaune. Aici dormitorul. Ce e roz? Ai, Unde am avut nopți albe. idei? Nu, cu Radu. Aici balconul, unde e negru să sparg geamurile. Are formă de inimă în Aici covorul curcubeu. Dar Deja mă covorul dor ochii. Eram un pic abeată când l-am făcut. Aici scara e tăiată. Numai că aici jos este parcul de distracție. Și dacă ne aruncăm nu se întâmplă nimica, nu? Voi cum să nu vă aruncați, pentru că nu mai sunt scări. A.
Da, și ultima, și nu cea din urmă, este insuliția mea, Nu, care, dar mai este... care am făcut-o într-o zi, adică în câteva deci, ore. vezi acolo chestia aia cu lână portocalie? Da. Acolo e un mini părculeț făcut de mine. Hai să-ți arăt unde e armata veche, pe care a făcut-o prima dată Alex Blend și după armata veche vine armata nouă. Înțelegi? Da. Mi-a plăcut. Ai ieșit? Hai după mine. Serios, te-ai pierdut pe insuliță? Eu? Uh, O pe insuliței. deci, aici. Dă-mi te pe accept.